Lo das a Pedro. Amin. Este frumos să îl lauzi pe Domnul Iisus Hristos, să-L binecuvintezi pe El și este atât de minunat să îl urmezi acest Dumnezeu care îți poartă de grijă, chiar dacă în lumea aceasta sunt necazuri și încercări, mergem înainte pentru că și Domnul a spus să îndrăznim pe cel abirinul. Lăudăm și binecuvântăm pe Domnul Iisus Hristos și vrem cât Dumnezeu ne ajută, cât Dumnezeu ne dă sănătate și cât încă porțile sunt deschise, vrem să slujim pe El. În această seară vă vom prezenta câteva imagini video. Înainte de aceasta aș vrea să vă aduc câteva gânduri din lucrarea de misiune. Așa cum la început am spus că trăim vremuri de har în care liber putem să fim aici, în acest loc, unde să ne închinăm, să-L lăudăm pe Dumnezeu, destingeriți de nimeni. Și cred că vă aduceți cei care sunteți, nu neapărat mai în vârstă, dar mai de demult. Cei care sunteți mai de demult, vă aduceți aminte de acele vremuri când mergeam la adunare, mergeam să ne închinăm înaintea lui Dumnezeu și comuniștii, ateiștii erau cei care ne opreau, ne prigoneau și au fost acele vremuri în care trebuiau să mergem pe jos, mergeau oamenii pe jos, chiar dacă era iarnă, chiar dacă ploua, nu era problemă. Ne aveam o vorbă acolo pe timpul lui Ceaușescu, spuneam că a lui Elena Motorina, a lui Ceaușescu e benzina, a lui Elena Motorina, iar noi mergem tot pe jos ca pe vremea lui Hristos. Și cu aceste vorbe le spuneam mai în șoaptă, că nu puteai să le spui tare, dar ne încurajam și mergeam din sat în sat, din localitate în localitate, mergeam cu autostopul, dacă ne mai lua câte o mașină să ne ducă, ne bucuram. Mijlocul de transport era bicicleta și pentru noi copii era un har dacă ne lăsa cineva care avea bicicletă să mergem o tură până la Strâmb și înapoi. Apoi căruța cu calul, trabantul meu, un trabant. Știam de la 2 km că vine tata acasă. Auzeam motorul. Suna, avea un motor, un sunet diferit. Dar în acele condiții, oamenii l-au iubit pe Domnul, au stat ardei de Dumnezeu și ne-au transmis aceste valori, credința pe care au avut-o ei în inima lor mai departe și dacă astăzi am ajuns până aici, este că Dumnezeu este Cel care ne-a ajutat, dar de asemenea că în jurul nostru am putut să vedem oameni care l-au iubit pe Domnul din toată inima. Am avut o familie care ne-a îndemnat să iubim pe Domnul și am văzut oameni tineri, plini de pasiune, de elan, care au făcut această lucrare cu bucurie. De mici, împreună cu fratele meu Marius, am avut această dorință arzătoare să spunem oamenilor ceea ce Iisus Hristos a făcut pentru noi. Când ne-am luat un acordeon, de fapt eu și cu Marius ne-am făcut cadou un acordeon, dacă pot să spun așa, pentru că eram copii mai mici, undeva pe clasa 2-a și a 3-a și a venit un nene la noi acasă, îl vedeam cum vorbea cu tata pe rol, parcă îl cunoșteam și la urmă, după ce a plecat omul, a venit la noi și ne-a spus că el este ciobanul satului, ciordarul satului și trebuie să grijim de vacile colectivului, nu vacile satului. Și trebuie neapărat că el pleacă undeva din localitate, știm că noi suntem familie cu mai mulți copii. Ne-a trimis tata pe mine și pe Marius. De frica lui tata și de dragul de că primim și noi ceva bănuți, ne-am dus să grijim de vaci. Vacile fiind foarte mari, noi foarte mici, speriați. Am mers cu chiu cu vai, prima zi a fost mai greu, că am văzut că un câine este acolo și destul de deștept, că vacile ascultă mai bine de câine ca și de noi. Și atunci noi am grijit de câine, câinele de vaci și așa ne-a făcut și ne treaba. În fine, când a trecut o săptămână de zile, așteptam și noi să avem salariul, să avem și noi bani în buzunar. Ne-am trezit că a venit omul și a spus că nu ne poate plăti, că nu are bani, dar ne dă un acordeon. Și așa ne-am cumpărat un acordeon când eram pe clasa a doua și a treia. Am încercat eu cu Marius să trag de el, era foarte greu să țin în brațe, dar să mai și cânți. L-am pus undeva deoparte acolo după o dormeză. Și când am crescut mai mare, pe clasa 8-a, 9-a, am luat din nou acordeonul și
și după urechi, cu dege, după aia cu două și acum la trei dege. Te-am ajuns mai practic eu mai departe și am revenit, trăiesc în viața să tot învăț. Dar mi-aduc aminte când am început să cânt la acordeon și cântam acolo în mijlocul satului, erau, în spatele meu era un bloc, în fața era un alt bloc, era o comună, de fapt, când aveau doar 3 sau 4 blocuri și în dreapta era un alt bloc și era întuneric afară. Și cântam acele cântări pe care le-am învățat pe acele vremuri și mă uitam și vedeam pe oameni care stăteau la geam, ei stăteau cu lumina închisă, în camera respectivă, dar undeva pe hol era lumina prinsă și se vedea exact că este persoana la geam. Ei nu mă vedeau pe mine, dar eu puteam să-i văd și știam și exact cine stă acolo. Și vedeam pe milițianul cum asculta, vedeam pe profesoară cum asculta, vedeam pe cel de la fabrică cum asculta și am zis, mă, oamenii ascultă. Ei stăteau cumva să-l văd eu, dar atunci am văzut că oamenii au nevoie de Dumnezeu și aceasta a fost o încurajare pentru noi. Anii au trecut, am venit în Canada și cei care au fost pe acele vremuri pe atunci, prin 90, 91, 92, erau câteodată, că veneam tot la al doilea weekend până aici, chiar dacă era iarnă, veneau românașii noștri cu containere, nu știu care ați rămas cu containere pe aici, dar au venit, au trecut mulți pe aici, au plecat mai departe, am întâlnit prin America. Și pentru noi a fost o bucurie să putem să fim părtași la această lucrare, să putem să fim o încurajare. Apoi, știm că Dumnezeu ne cheamă la lucrarea pe care urma să fie mai departe speranța, am continuat pe acest drum, mergând în România, undeva din 93-94, am stat și câte 6 luni de zile în țară, dar am avut această dorință să spunem oamenilor despre ceea ce Domnul a făcut pentru noi. Am înțeles un secret, că Domnul nu ne cheamă să facem mai mult decât cu ceea ce ne-a dat El. Și am știut că dacă Domnul, dacă noi suntem credincioși în lucrurile pe care Dumnezeu ne-a credințat și facem ceea ce facem cu dăruire, cu responsabilitate, cu sacrificiu, Dumnezeu este Cel care ne-a credințat și alte lucruri mai departe. Așa s-a întâmplat și în anii care au trecut, am văzut cum Dumnezeu ne-a binecuvântat. Am putut să vedem cum oameni din România, oameni din pătura de rând, să zic așa, a societății, oameni din Parlament, din Guvernul României, au ascultat Cuvântul Lui Dumnezeu. Am stat de multe ori la masă cu președinți, cu oameni din, cu primari, oameni din conducere și pentru mine a fost o bucurie să putem să le spunem despre Domnul Iisus Hristos. E adevărat că pentru unii dintre ei sau pentru majoritatea a fost și au venit acolo de imagine sau au vrut să arate că ei, de fapt, nu fac discriminare că, dacă sunt dintr-o religie sau alta, dar pentru noi a fost o bucurie că am putut să spunem despre dragostea Lui Dumnezeu, am putut să asculte că și Dumnezeu cheamă pe oameni să se pocăiască pentru că își va veni o zi când Dumnezeu va judeca lumea după dreptate. Lăudat să fie Domnul! Vrem în continuare să facem această lucrare. Ne-am propus, deși în lumea aceasta de multe ori se pare că lumea se învârte în jurul nostru, și trebuie să mergem așa cum ne-am trasat noi o traiectorie. Aduc aminte un frate din Kitchener cu care vorbeam în urmă câțiva ani de zile, stăteam pe hol într-o duminică seara, urma să plec marți în România și îmi spunea, frate Gabi, te duci iar în România? Am zis, mă duc. Acum îți permiți? Eu zic, mă duc pentru că avem o lucrare. Și zic, bă, uite, eu nu pot să mă duc, n-am fost de 5 ani de zile, nu am bani, n-am nici timp și nici cred că cel puțin 5 ani de zile n-am să mă mai duc în România. Și a spus, atunci când vrei să faci ceva cu adevărat, vei avea și timp, vei avea și bani, vei avea și resurse. Și a spus, eu, pare rău, dar nu știu cum poți tu, dar eu nu pot. Am plecat de nespățit și acum mi-aduc foarte bine aminte, când am urcat în avion, surpriza mare a fost că l-am văzut în avion. L-am văzut schimbat la față puțin și am zis, dar ce faci, ce cu tine aici? Și am zis, îmi spunea el, mă duc în România. Și am zis, dar cum? Și spunea, mi-a murit mama, mă duc la mormântare. I-am spus condoleanțe. Dar din nou i-am vrut să le aduc aminte de discuția pe care am avut-o duminică seara și i-am spus, atunci când vei vrea ceva cu adevărat, vei avea și timp, vei avea și bani, vei avea și resurse. Era alt om, nu era omul de duminică seara. Mi-aduc aminte de un frate, un prieten bun de al meu, care spunea, m-a rugat Domnul și a spus, Doamne, mereu că ziua a trecut și spunea eu, Doamne, ajută-mă să-mi fac timp, că vreau să fac mai mult pentru Tine, vreau să fac una și alta, vreau să citesc Cuvântul Lui Dumnezeu.
Și spunea el, totdeauna venea seara și îmi dădeam seama că n-am făcut, n-am citit cuvântul, n-am făcut mai mult pentru tine. Și spunea, odată m-am simțit mai rău, m-am dus la un control medical și doctorul mi-a spus că trebuie să rămâi neapărat internat în spital. Și spunea, am stat acolo 3 săptămâni de zile internat, culcat pe spate. Și după câteva zile de stat internat acolo în spital, am zis Domnului și mi-a dat seama că cât de mult timp am și am spunea el, rugăciunea mea a fost de acolo înainte și am spus Domnului, Doamne, Tu mi-ai dăruit timpul, eu vreau să-l folosesc pe slava Ta. Diferența este că și noi, eu știu cum e aici în Canada, lucrez și eu în Canada ca instalator de prezi și faianță și muncii, și eu mă duc în kitchener și mă pun la rândul ăla de instalator de prezi și faianță mare, sunt mulți la noi care instalează grese și faianță și mai dau și eu din coate ca să mai prind și eu câte un geac, câte un loc de mai bine plătit. Dar din când în când decid să ies din acel rând care este destul de lung și mă duc în cealaltă parte, unde spunea Domnul, mare este secerișul și puțin sunt lucrătorii. Ne dăm seama că Dumnezeu a rânduit o vreme pentru fiecare, o vreme de cercetare. Pentru România este această vreme de cercetare. Nu știu cât va mai aduce sau va mai fi. Ușile se par că se închid tot din ce în ce mai mult, parcă ele se închid din interior, parcă bisericile, adunările nu mai au această dorință arzătoare să iasă din clădiri, să iasă afară, să spună oamenii despre Iisus Hristos. Se pare că ceea ce au făcut este destul și dacă biserica, adunarea e bine, este ok. Dar nu este ok. Vă rog ca Dumnezeu să deschidă inima oamenilor și să ridice tine, să ridice oameni cu pasiune, cu dăruire, care să fie gata să renunțe, să meargă în lumea aceasta, să ieși acest risc, să spună oamenilor despre dragostea lui Dumnezeu. În minutele care urmează, vrem să vă prezentăm câteva imagini, imagini care au fost filmate în România și în câteva țări. Aceste imagini au ca scop să vă motiveze să vă rugați pentru noi, pentru această lucrare, și noi ne vom ruga pentru dumneavoastră și cei care Domnul vă pune pe inimă să fiți parte, să vă implicați în mod direct, să puteți să o faceți. Iar după ce vom prezenta aceste imagini, din nou, cu câteva cântări vechi, le vom cânta spre slava lui Dumnezeu și spunem toate numele Domnului să fie lăudat. Amin. Amin.